Când a venit Vasiloi la conducerea Poliției de Frontieră, a fost schimbat șeful direcției, eu eram șef adjunct al Direcției Regionale Vest. Dar Direcția Regională Vest începe de localitatea Cuhnești, segmentul de frontieră se termină la Leușeni. Iată, pe segmentul ăsta de frontieră, Direcția Regională Vest, eu eram șef adjunct al acestei direcții. Chiar din prima zi, da, șeful direcției a plecat, a plecat în concediu, eu am rămas și a venit alt șef de direcție de acum cu... Și-au pus omul lor, să Și-a înțeleg. pus omul lor și mi-a spus direct că nu faci parte din echipă. Fără Din ca prima să zi. spui de Fără ce, absolut. fără o... Nu. Adică trebuie de făcut Da. loc pentru oamenii Nu noștri. mă regăsesc în echipă. Direct așa, chiar din prima zi. Bine, de ce? De ce nu fac parte? Argumentați, da? De ce nu fac parte din echipă? Și am spus, bine, am fost și eu un pic cam dur, am spus că să-i transmită domnului Vasiloi că eu nu-i slujesc lui și nu lucrez la el în grădină. Da. Și au văzut că ei nu pot să... Ești o persoană incomodă.